Ce vezi când privești la creația lui Dumnezeu? Reușești să vezi dincolo de ceea ce este vizibil? Reușești să vezi gloria lui Dumnezeu? Reușești să vezi gândul unic al lui Dumnezeu pe care l-a pus în fiecare viețuitoare, pe care l-a pus în fiecare lucru creat de El? Ce vezi când privești o pasăre? Ce vezi când privești cerul? Ce vezi când privești marea? Descoperi tu lucrurile unice pe care Dumnezeu le-a ascuns despre El în creația Lui? Ce vezi când privești o pasăre? Când privești un urs? Când privești un leu? O nouă abordare de a privi altfel creația lui Dumnezeu, o abordare filozofică și teologică, redescoperă gloria lui Dumnezeu ascunsă în creația Lui. Ce vezi când privești la creația lui Dumnezeu? Ce vezi când privești o pasăre? Povestea păsărilor descoperă gloria lui Dumnezeu ascunsă în această minunată viețuitare, pasăre. Pasărea este o creație unică a lui Dumnezeu. Dumnezeu a ascuns în ea atâtea taine. Desigur, este pasărea care are în ea însăși taina zborului și care ne inspiră și pe noi să zburăm. Ce vezi când privești o pasăre? Primul lucru pe care îl observ și îl văd ca unic ascuns de Dumnezeu într-o pasăre este diversitatea culorilor. Atâtea culori adunate împreună în penajul păsărilor. Într-adevăr, este ceva unic în creația lui Dumnezeu. Este ca și cum curcubeul de pe cer a căpătat aripi și a coborât pe pământ. Ce vezi când privești o pasăre? Un curcubeu înaripat? Un curcubeu care a adus pe pământ, prin zbor, toată frumusețea cerului, toată gama de culori a cerului. Dar de unde au căpătat păsările în penajul lor atâtea culori? Păsările se hrănesc cu polenul florilor. Păsările sărută florile în fiecare zi. Florile au și ele atâtea culori. Sunt al doilea element din creație alături de păsări care adună în ele însele o diversitate enormă de culori. Un colorit minunat. Oare, sărutând atâtea flori, păsările au căpătat și ele acest colorit minunat al curcubeului de pe cer? Păsările au aripi. Este un lucru unic ce le caracterizează în creația lui Dumnezeu. Dar nu doar păsările au aripi. Dacă ne uităm în literatura biblică, și îngerii au aripi. Să fie păsările o formă a îngerilor în creația noastră. Dacă uităm profund la sufletul omenesc, observăm că și sufletul omului are aripi. Are capacitatea de a zbura, nu? De a zbura cu gândul. Avem această capacitate de a ne detașa de zona fizică în care ne limitează trupul nostru și de a face zboruri extraordinare. Prin vis, prin gând, prin imaginație, putem zbura până la facerea lumii, putem zbura până la scaunul de domnia lui Dumnezeu, putem zbura cu gândul în trecut, în prezent și în viitor. Desigur, sufletul omului poate zbura doar cu o singură condiție, aceea de a fi desprins această taină a zborului. Putem învăța să zburăm dacă privim la păsări. Păsările au inspirat dintotdeauna omenirea să exploreze spații noi, necunoscute, inaccesibile, prin zbor, prin aripi. Un prim spațiu explorat de păsări înaintea omului este marea. Marea, într-adevăr, a fost un spațiu
dificil de explorat pentru om. Dar înaintea omului, prin zbor, păsările au străbătut oceanele și mările. Au explorat aceste spații necunoscute. Iată una din lecțiile fundamentale pe care le putem învăța de la păsări. Ne pot inspira să ne regăsim curajul de a explora necunoscutul, de a ne avânta în spații noi, dar cu o condiție, ca mai întâi de toate să fii învățat să zburăm. Într-adevăr, dacă zbori, capeți perspectiva de sus. Și dacă capeți perspectiva de sus, atunci capeți cu adevărat înțelepciune. Înțelepciunea înseamnă să ai imaginea de ansamblu, să nu ai privirea lipită de țărână, ci să poți privi la pământ, de sus în jos. De-abia atunci ai panorama corectă. De-abia atunci capeți înțelepciune. Un alt lucru unic la păsări este darul graiului. Privim la această specie minunată, papagalul, și știm că dintre toate viețuitoarele create de Dumnezeu, el poate imita cel mai bine rostirea, taina limbajului omenesc, rostind uneori cuvinte foarte grele. Dacă prin aripi, prin taina zborului, pasărea se pregătește să învețe o nouă limbă, oare și sufletul nostru, prin aceeași taină a zborului, poate învăța limbi noi, dar de data aceasta limbi cerești, a cerului, care se reflectă prin apă pe pământ? Ce vezi când privești o pasăre? Văd multă grație, mai ales a lepedelor sau a gâștelor, care plutesc atât de grațios în apă. Iată o a doua lecție sau o altă lecție fundamentală. Nu doar păsările, ci și îngerii pot să se miște doar plin de grație în ceruri, în prezența lui Dumnezeu. Cu alte cuvinte, și sufletul nostru, doar dacă învață aceste mișcări grațioase a cerului, poate să aprofundeze prezența lui Dumnezeu aici, pe pământ. Căci în prezența lui Dumnezeu nu te poți mișca oricând, oricum, nu poți fi grăbit, ci trebuie să ai sufletul liniștit și să înveți acest dans moral și grațios pe care îl cunosc îngerii și se pare că și păsări. Privește din nou cu atenție la o pasăre. Ce vezi în mod unic atunci când privești o pasăre? Ascultă cu mare atenție. Ce auzi când privești la o pasăre? Cântatul. Păsările din toate viețuitoarele create de Dumnezeu au primit cu prisosință acest dar unic al cântatului, de a cânta în fiecare dimineață, indiferent de anotimp, de a cânta și dimineața și seara, de a cânta toată ziua. Ce vezi când privești la o pasăre? O explozie de bucurie, ca bucuria florilor, o explozie de veselie, o laudă adusă Creatorului de dimineață până seara. O altă lecție pentru noi. Sufletul nostru își regăsește libertatea doar dacă învață și el să fie bucuros și vesel de dimineață până seara. Să spună fără încetare, mărit să fie Domn. Când viața noastră va învăța ca păsările să cânte laude Creatorului în fiecare dimineață, indiferent de anotimp, și de dimineață până seara, doar atunci vom fi pregătiți să învățăm această taină minunată a zborului. Dar ca o pasăre să zboare, trebuie mai întâi să îndeplinească o condiție. Dacă pasărea are picioarele lipite de țărână, împotmolite în pământ, împotmolite în mocirla pământului, pasărea, oricât de minunată ar fi, oricât de mari ar fi aripile ei, nu își poate lua zborul. Cu alte cuvinte, trebuie mai întâi să se desprindă de țărână, pentru că apoi să-și poată folosi aripile pe care le are pentru a zbura. Dacă o pasăre ar avea în desagă mulți saci plini cu țărână, oricât de minunate ar fi aripile ei, ar rămâne lipită
de țărână. Și sufletul nostru are aripi, le poate folosi pentru a zbura spre cer, spre divin, spre libertate. Dar este o condiție. Trebuie să renunți la țărână, să te deslipești de țărână, de toate visele deșarte, de toate bogățiile și slava deșartă acestei lumi, care nu sunt decât saci cu țărână deșartă, dar sunt saci grei, dacă le ții în desaga sufletului. Degeaba ai aripi, suflete omenesc, nu vei putea zbura, nu te vei putea desprinde de țărână. Vei rămâne lipit de țărână, vei rămâne închis în colivia deșartă de a umbla pentru vise care pierd, pentru a încerca să te îmbogățești cu bogății care pierd. Ca să-ți poți folosi aripile, ca să te poți desprinde de țărână, renunță la tot ce ai în inima ta. Și am lăsat vinul cel mai bun la urmă, ca privind la păsări să descoperim condiția cea minunată pe care sufletul nostru omenesc trebuie să îndeplinească pentru ca să învețe să zboare spre cer. Privim acum nu doar la o pasăre, ci la mai multe păsări. La păsări care s-au unit pe cer într-un dans grațios. Mișcările lor sunt perfect sincronizate. Încearcă să scrie ceva pe cer. Da, nu este suficient să privești la o singură pasăre, ci trebuie să privești la mai multe păsări. Ele s-au unit împreună într-un zbor divin, ceresc și încearcă să scrie pentru noi acolo pe ceruri litere, cuvinte, o taină. Să ne învețe cum trebuie să ne poziționăm în interiorul nostru, ce poziție grațioasă trebuie să ia sufletul nostru pentru ca să învățăm să zburăm. Și aici este taina tainelor. Priviți cu mare atenție ce va urma. Priviți cu mare atenție. O pasăre își ia zborul. Dar încercați să priviți dincolo de vizibil. Încercați să păstrundeți semnificația filozofică, teologică din spatele zborului unei păsări. Priviți cu atenție. Ce vedeți? O pasăre care zboară? Da, dar dincolo de ea, ce vezi tu, ochi al sufletului? Vedem o mare taină. Eu văd acum nu o pasăre care zboară, ci o cruce care zboară. Iată cea mai mare taină ascunsă de Dumnezeu în păsări, că atunci când planează pe cer, ia forma crucii, a crucii lui Hristos. Este fascinant să vedem cum în pasăre Dumnezeu a pus pentru prima dată simbolul crucii în creație cu maximă claritate și a făcut lucrul acesta chiar în grădina Edenului înainte de cădere. Mesajul pentru noi este tulburător. Doar dacă sufletul nostru va lua formă de cruce, doar atunci își va putea folosi aripile, doar atunci se va putea înălța și va putea zbura spre cer, spre Dumnezeu, spre adevărata libertate. Are sufletul tău acum formă de cruce. Ce vezi când privești la o pasăre? Văd crucea lui Hristos, forma pe care trebuie să o îmbrace sufletul meu pentru a învăța să zburăm. Și atunci cerul se va reflecta pe pământ.